Salutare, prieteni, și bine ați venit pe canalul Super Eric și eu astăzi vă voi prezenta despre și vă voi povesti, despre istoria României din anul 275 după Hristos până în anul 1280 după Hristos. Da, deci cu toții știm că în anul 106 după Hristos, romanii i-au cucerit pe daci, dar doar pe unii, adică era Dacia Romană și getodaci liberi, adică partea Olteniei și partea Transilvaniei și partea Banatului și partea Dobrogei erau Dacia Romană și rest erau daci liberi sau și geți liberi, da. Și apoi, în anul 270 după Hristos, romanii au lăsat în pace pe toți getodacii și au lăsat în urmă, unde era Dacia Romană, o populație parțial romanizată sau parțial daco-romanizată, pradă popoarelor migratoare, da. Au lăsat atunci și, dar ideea este că din anul 275 după Hristos până în anul 1280 după Hristos, istoria României nu era chiar, pentru mulți, nu prea e chiar, cum să zic, nu e chiar atât de simplă și nu chiar atât de clară ca după anul 1280 după Hristos, cred, da. Dar vă voi spune ce a fost pe teritoriul României și ce s-a întâmplat atunci, da. Deci, dintre anul 270 după Hristos și anul 275 după Hristos au fost, da, dacii și romanii au fost mai amestecați, da, dar atunci, din anii ăștia, în istorie, în anii ăștia, au venit multe popoare migratoare de prin alte zone, da. Și atunci, da, primul popor migratoriu pentru teritoriul României a fost poporul gepiz, adică poporul se numeau gepizi, era un popor migratoriu de la vremea aceea, da, care era un popor de origine germanică și ei au mai cucerit doar partea mai a Olteniei și a dealului de astăzi, da, și Crișana și Banat, da. Satu Mare și Maramureș, da, cam părțile astea au cucerit și apoi ei au stat mai puțin timp, cred, și apoi au venit alt popor migratoriu pe nume Longobarzii. Au stat mai puțin, cred că, decât gepizii și apoi au venit alt popor migratoriu mai puternic decât aceste două, cred, care s-a întins foarte mult pe teritoriul României de astăzi, care se numea Hanatul Avarilor. Erau avarii atunci, da? Erau și un popor migratoriu din Europa sau din Asia, cred, care, da, știu că erau și în Europa, da? Și apoi, în anul 632 după Hristos, pentru prima oară s-a înființat poporul bulgar și a venit în Europa, da? Și au mai venit mai jos puțin, până când primul imperiu bulgar a cucerit, i-au dat de afară pe Hanatul Avarilor și atunci bulgarii au stat pe tot teritoriul României și al Republicii Moldova de astăzi, pe tot. Mai mult, da, foarte mult au stat. Și pe un pic al Ungariei și puțin și pe al Ucrainei, puțin și al Serbiei și puțin și al Bulgariei, au stat foarte mult până în anul 899, dar ideea este că în anul 895 după Hristos au venit pentru prima oară din Europa hunii, care erau strămoșii maghiarilor, sau cred că au venit cu adevărat ungurii, au venit ungurii și au venit chiar ei și din Asia, da? Îi conduși de către ducele Arpad și s-au stabilit în Câmpia Panonică. Dar atunci când în anul 899 după Hristos, bulgarii au fost în anul 899 după Hristos pe teritoriul Transilvaniei, erau o Transilvania, Transilvania era condusă de către un duce, cred, sau voievod, da? Pe nume Gelu, da, el era un anume, cred că român, pe Valea Someșului, centrul Transilvaniei, cam pe părțile Someșului, în vecinătatea Clujului, iar lângă el era Banata, unde era Glad, și apoi era Menumorut la Crișana. Da, și ei au fost cuceriți de către unguri și astfel poporul, adică teritoriul ăla al Transilvaniei și adică al
Crișane și Albanatului a fost cucerit de unguri în Ardeal, iar teritoriul Moldovei, al țării românești și al Dobrogei le-au rămas bulgarilor. Dar până apoi, pe teritoriul Moldovei și al țării românești și al Dobrogei, de astăzi au fost ocupați apoi de pecenegi. Da? Apoi ei au plecat foarte repede, apoi au fost vlahii, cred, acolo pe teritoriul țării românești, cred, da? Apoi cred că au dispărut și apoi au venit și apoi în secolul al XIII-lea după Hristos, atunci în anii 1200 după Hristos, ghiciți ce s-a întâmplat? Cu adevărat, s-a întâmplat că a venit, adică cu adevărat era că cumanii, că era un popor cuman care au venit cumanii, era un popor migratoriu care au trăit cel mai mult și erau originari din teritoriul actual al Kazakhstanului. Da? Iar ei au venit pe teritoriul țării românești și al Moldovei și al Dobrogei și apoi au venit chestia asta, că cumanii, rușii chieveni, că era Rusia chieveană atunci, apoi maghiarii, polonezii, bulgarii au fost surprinși de invazia mongolă din secolul al XIII-lea, condusă de Singhis Khan. Da, și atunci mulți au fost hoarda de aur de la tătari, de la mongoli, da? Dar erau populații din Mongolia care au jefuit foarte mult Europa, da? Și chiar s-a întâmplat asta. Și dar ideea este că, concluzia este că poporul român între anii ăștia 275 după Hristos și 1280 după Hristos, el a fost mereu vasal și a aparținut unui popor, fie el migratoriu sau nu. Dar ideea este că apoi popoarele de origine latină de acolo, din partea de est a Europei, de acolo, după ce a venit hoarda de aur, acele popoare migratoare au pierdut controlul teritoriilor și așa, în anul 1330, da, pe atunci s-a zis că s-a înființat pentru prima oară Valahia, adică țara românească, și în 1346 Moldova, niște state independente, și atunci istoria României a intrat într-o altă epocă aproape istorică și a venit și Evul Mediu, da. Asta a fost istoria României, adică Evul Mediu, cred că timpuriu în România, așa cred. Până a venit, da, formarea statelor medievale românești, da. Și cam atât cu acest videoclip. Nu uitați să dați like, share și subscribe. Și pa, pa, ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa! Pa, pa!